Fii pregătit, pentru că săptămâna aceasta viața îți va vorbi nu în limba pe care o cunoști, ci prin felul în care simți. Intervalul 15 până 20 și 1 iunie marchează un prag. Cerul își schimbă tăcut direcția. Nu este o furtună, este liniștea stranie de după furtună. Dar fii atentă. Uneori, liniștea este poarta către cele mai mari transformări. Luna plină a căpșunilor a trecut, dar ecoul ei încă poate vibra în inima ta. Somnul este tulburat, timpul pare că se dilată. Ai o senzație familiară, dar greu de descris în interiorul tău. Ceva se schimbă. Poate că la suprafață nu se vede nimic, dar în adâncul ființei tale știi, aceasta nu este o săptămână obișnuită. Și ai dreptate. Această săptămână te cheamă la o aliniere interioară, dar nu vine prin sunete, ci prin vibrații. S-ar putea să te simți distantă fără motiv, ca și cum ar exista un văl între tine și ceilalți. Sau să fii copleșită de emoții bruște. Nu este haos. Este universul care te trage înapoi pe axa lui, o corecție, o sincronizare profundă. Această săptămână nu îți cere efort, îți cere doar conștiință. Dacă în ultimele zile ai simțit că revin cicluri vechi, că apar din nou aceleași mesaje, unul după altul, atunci energia acestei săptămâni te-a atins. Nu este o coincidență. Este o sincronizare. Este universul care îți vorbește. Iar un univers care te aude așteaptă și un răspuns din partea ta. Îți voi explica imediat ce înseamnă asta, dar înainte de toate vreau să îți spun că trăim o perioadă astrologică extrem de încărcată cu energii care ne provoacă să ne uităm sincer la viața noastră. Dacă simți că ceva se întâmplă, dar nu înțelegi exact ce, o analiză a tranzitelor planetare actuale te poate ajuta să vezi clar ce se activează în viața ta chiar acum și cum să folosești mai conștient energia acestui moment de transformare. Dacă te întrebi care este scopul vieții tale, ce direcție profesională ți se potrivește cel mai bine sau ce îți cere sufletul cu adevărat, o analiză a scopului vieții te poate ghida cu claritate și profunzime. Iar dacă îți dorești o radiografie completă a ființei tale, atunci îți recomand analiza detaliată a hărții natale. Această lectură îți dezvăluie cine ești dincolo de aparențe, menirea ta, rănile și lecțiile karmice, potențialul tău evolutiv, relația cu iubirea, banii, familia, copilăria și abundența. Dacă simți că e timpul să te cunoști cu adevărat, găsești toate detaliile în descriere. Mulțumesc că ești aici, iar acum hai să vedem ce vrea sufletul tău să-ți se spună. Pe 15 iunie, duminică, luna tranzitează Capricornul, iar cerul poartă energii intense. Poziția lunii poate genera presiune spirituală și emoțională din cauza unghiurilor tensionate cu planetele. Soarele, Mercur și Jupiter se află în casa a 6-a față de lună, iar Marte și Ketu în a 8-a. Aceste plasamente pot declanșa stres, probleme de sănătate și agitație interioară. Furia reprimată sau situații nerezolvate pot ieși brusc la suprafață. Chiar dacă luna s-a îndepărtat de influența lui Pluto, temele de transformare și presiune interioară sunt încă active. Luna traversează în același timp Nakshatra Shravana, o zonă în care intuiția se amplifică și înțelepciunea emoțională devine activă. Totuși, energia generală a cerului cere prudență. Tot azi, un unghi tensionat, careu, între Saturn și Jupiter devine evident. Această influență se resimte nu doar individual, ci și la nivel social și economic. Pot apărea tensiuni între responsabilități, limite și dorința de expansiune. Probleme financiare, conflicte cu autoritățile sau crize sistemice pot fi declanșate. Pe lângă acestea, se formează și un aspect rar, numit Iod sau degetul lui Dumnezeu. Această configurație planetară indică evenimente karmice, treziri spirituale și schimbări de direcție. Luna ocupă o poziție cheie în acest context, iar experiențele trăite pot influența profund destinul tău personal. Situații din trecut pot reapărea brusc. Indecizia se poate adânci, iar senzația că universul te împinge într-o anumită direcție poate deveni pregnantă. Careul tensionat dintre Marte și Uranus este, de asemenea, activ.
El poate declanșa evenimente bruște, instabilitate socială, izbucniri violente, probleme tehnice sau urmări ale deciziilor pripite. Este esențial să te protejezi, să eviți deciziile impulsive și să asculți mai mult de intuiția ta decât de zgomotul exterior. Pe 16 iunie, luni, Luna părăsește Capricornul și intră în Vărsător. Însă această tranziție nu aduce calm, ci o nouă undă de tensiune. Luna se află în opoziție cu Marte, ceea ce amplifică neliniștea și energia acumulată în ultimele zile. Conflicte mentale, certuri, răcire emoțională sau crize de furie, toate acestea pot deveni vizibile. Nakshatra Dhanishta, unde se află Luna, este asociată cu energii tăioase și tendințe de separare. Fiind guvernată de Marte, această zonă astrală poate agrava tensiunile în relații. Opoziția Lunii cu Marte din casa a 7-a poate duce la conflicte și chiar despărțiri, mai ales în relațiile romantice. Fii mai atentă la modul în care comunici cu cei dragi și evită tensiunile inutile. Pe lângă relații, sunt testate și aspectele materiale. Mulți pot resimți stres financiar, incertitudini economice sau dificultăți legate de stabilitate. Nu este o întâmplare. A doua jumătate a lunii iunie, așa cum s-a anticipat, intră într-o etapă energetică intensă care va avea impact atât la nivel personal cât și global. Soarele, Mercur și Jupiter se aliniază, aducând la suprafață, aparent, claritate și informație. Însă poziția lui Jupiter în Nakshatra Ardra proiectează o umbră peste evenimente. Ardra este simbolizată de lacrimi și este asociată cu schimbări profunde și dureroase. Poate însemna că ceva a ajuns la un punct de ruptură. Totodată pot apărea fenomene meteo extreme, evenimente naturale neașteptate sau tensiuni sociale. Viața nu încetinește, se transformă accelerat. Iar această transformare poate fi grea, dar este totodată o oportunitate. Trecerea lunii Măi în Vărsător deschide un câmp al conștientizării, dar conștientizarea vine cu provocări. Nu căuta doar claritate mentală. Ascultă ce-ți spune energia ta, acolo este adevărul. Pe 17 iunie, marți, Luna intră într-o conjuncție puternică cu Rahu. Acest aspect afectează profund lumea emoțiilor. Rahu aduce intensitate, dorințe incontrolabile și confuzie mentală. Ce simți astăzi nu este doar o schimbare de dispoziție, este un mesaj din partea Universului. Pot apărea oscilații emoționale, obsesiile legate de trecut sau fixarea pe anumite idei. Luna se află în Nakshatra Shatabisha, o zonă astrală legată de vindecare, dar care aduce și claritate tăioasă, uneori chiar nemiloasă. Uneori, vindecarea înseamnă confruntare și fragmentare interioară. Astăzi, emoțiile reprimate pot ieși la suprafață. Rănile ignorate se pot redeschide, nu este o coincidență. Este un portal spre vindecare. Această conjuncție poate face ca totul să pară mai complicat decât este în realitate. Poți exagera sau interpreta greșit lucrurile. Dar cheia este să observi lucrurile așa cum sunt. Astăzi, confuzia nu se învinge cu mintea, ci cu curaj emoțional. O altă influență notabilă este apropierea dintre Saturn și Neptun, aflate în casa a doua față de Lună. Acest aspect poate genera incertitudine și lipsă de încredere, în special în chestiuni materiale. Poți simți că pierzi controlul financiar, că există dezechilibru între venituri și cheltuieli sau că presiunea economică crește. Dar fiecare incertitudine poartă în ea o sămânță de conștientizare. Ce pare astăzi dezordine poate fi, de fapt, un apel pentru restructurare interioară. Deși energia Shatabisha este dură, ea are un scop: vindecarea. Desigur, iată traducerea textului în limba română, fără timestamp-uri și cu un flux narrativ fluid. Așadar, în ciuda dificultăților pe care le experimentezi astăzi, acestea pot reprezenta un prag al vindecării pentru tine. Renunță la dorința de a controla. Simte, observă și acceptă ceea ce este, pentru că această intensitate este un semn al transformării. Miercuri, 18 iunie, cerul inițiază o undă profundă în lumea ta emoțională. Luna se află astăzi în Pești, în conjuncție exactă cu Saturn. Această aliniere poate aduce o stare apăsătoare, reprimată sau chiar pesimistă. Emoțiile tale pot părea blocate,
realitatea încețoșată, iar claritatea îndepărtată. Nu este doar experiența ta personală, cerul reflectă acest lucru pentru toți în acest moment. Nakshatra, în care se află luna astăzi, este asociată cu energii vizionare, dar și cu iluzie, ipocrizie și adevăruri reprimate. Proximitatea lunii față de Saturn și Neptun accentuează faptul că informațiile din jurul tău pot fi nesigure. Ceea ce auzi, vezi sau simți intuitiv poate fi contradictoriu, mai ales din partea mass-mediei, autorităților sau celor din jur, care îți pot transmite informații incomplete sau distorsionate. Astăzi, să asculți tăcerea sufletului tău și să te îndepărtezi de zgomotul exterior poate fi cea mai înțeleaptă alegere. Apropierea soarelui de Jupiter slăbește energia vindecării și a expansiunii. Acest duo, de obicei pozitiv, este acum sub presiune. Speranțele pot părea diminuate, iar lumina interioară estompată. Aceasta este o amurgire temporară, dar ți se oferă pentru a observa ceva important. În plus, Marte și Ketu, în a 6-a casă față de lună, activează energii legate de sănătate, accidente, stres și furie reprimată. Corpul fizic poate resimți această presiune, iar mental pot apărea tensiuni și neliniște. Este recomandat să acorzi o atenție specială sănătății tale și să folosești instrumentele interioare pentru a gestiona stresul. Anumite evenimente colective, în special de natură economică sau biologică, te pot afecta indirect. Cu toate acestea, există o rază de lumină în mijlocul acestei severități celeste, sprijinul lui Venus din casa a doua față de lună. Acest aspect sugerează că te poți realinia cu frumusețea, arta, iubirea și liniștea. Chiar dacă energiile sunt intense și neclare, amintirea grației emoționale, a sensibilității și a iubirii interioare poate fi vindecătoare. Privește evenimentele de astăzi din interior, nu din exterior. Există un mesaj în acest haos, iar descoperirea lui este posibilă dacă privești cu atenție. Joi, 19 iunie, ceața cerului începe, în sfârșit, să se risipească. Luna se află în ultima etapă a călătoriei sale prin Pești și se îndepărtează acum de umbrele apăsătoare ale lui Saturn și Neptun. Această separare aduce claritate mentală, ușurare interioară și o senzație de revigorare a energiei. După haosul din ultimele zile, poți privi această zi ca pe un răgaz mic, dar esențial. Luna se află astăzi în Nakshatra Revati, ultima din ciclul zodiacal, asociată cu încheierea, compasiunea și ghidarea. Revati este ca o energie care te învăluie cu blândețe după un proces dificil, ajutându-te să te reconectezi cu instinctele tale atunci când ți-ai pierdut direcția. Astăzi, intuiția ta poate fi mai puternică, iar conexiunile tale spirituale mai clare. În plus, în casa a 4-a față de lună, conjuncția dintre Soare, Mercur și Jupiter este remarcabilă. Acest trio are un efect pozitiv asupra echilibrului interior, problemelor familiale, casei, rădăcinilor și spațiului de locuit. Dacă te gândeai de ceva vreme să te muți, să cumperi o locuință sau să redecorezi, energia acestei zile îți sprijină intențiile. Această combinație celestă îți poate oferi o oportunitate valoroasă de a-ți extinde zona de siguranță interioară și de a te simți stabilizată atât material cât și spiritual. Deși luna iunie este în general agitată, ziua de 19 iunie îți oferă o mică, dar profundă ușurare în această perioadă provocatoare. Astăzi se deschide un spațiu puternic pentru a-ți aduna energia, a te reconecta cu intuiția și a-ți evalua planurile de viitor dintr-o perspectivă blândă. Dacă în ultimele zile te-ai simțit copleșită mental, ascultă-ți intuiția astăzi, cerul îți deschide o fereastră, chiar dacă doar pentru puțin timp. Dacă observi, vei putea merge nu doar azi, ci și în zilele următoare, cu pași mai conștienți. Vineri, 20 iunie, energiile încep să se accelereze. Astăzi, luna părăsește semnul Peștilor și intră în Berbec. Odată cu această tranziție, agenda se mută de la sensibilitate interioară la acțiune exterioară. Poți începe ziua cu o energie mai rapidă, impulsivă și decisivă. Deși această schimbare îți dă avânt, există și câteva avertismente astrale de care trebuie să ții cont.
Poziția lunii în berbec se aliniază cu Venus în primele ore ale dimineții. Acest aspect poate crea o înmuiere și o rază de speranță, în special în domeniul relațiilor. Energiile iubirii, esteticii și conexiunii ies la suprafață. Totuși, această vibrație pozitivă poate întâmpina dificultăți în a se extinde pe tot parcursul zilei, deoarece pe cer se conturează o imagine mai complexă. Unghiul tensionat dintre Marte, Saturn și Neptun aduce o energie dură. Acest aspect este asociat cu atacuri ascunse, izbucniri bruște, furie, crize și accidente neașteptate. Când temele războinice și violente ale lui Marte se combină cu natura neclară și iluzorie a lui Neptun, trebuie să fii atentă la situațiile înșelătoare. Poziția lui Saturn și Neptun în a 12-a casă față de lună indică dușmani ascunși, emoții reprimate sau evenimente din umbră, aflate dincolo de controlul tău. Nakshatra Ashwini, în care se află luna, este asociată cu mișcare rapidă, evoluții bruște și începuturi noi. Pe parcursul zilei pot apărea călătorii scurte și neașteptate. Dacă ai o călătorie planificată, prezența Soarelui, lui Mercur și a lui Jupiter în Gemeni, în a 3-a casă față de lună, oferă o energie protectoare pentru aceste deplasări. Cu toate acestea, este recomandat să fii prudentă în luarea deciziilor mari sau să eviți graba. Cerul transmite că o scânteie mică poate declanșa evenimente mari în aceste zile. Prin urmare, ziua de 20 iunie te invită să găsești un echilibru între pacea interioară și haosul exterior. Pot exista evoluții promițătoare în relații, dar nerăbdarea și impulsivitatea te pot scoate ușor de pe traiectorie. Este alegerea ta cum îți direcționezi energia astăzi. Dacă acționezi conștient, nu reactiv, poți transforma aceste mișcări celeste în avantajul tău. Sâmbătă, 21 iunie, cerul îți oferă un scurt moment de răgaz. Această combinație susține exprimarea sentimentelor pe care le porți adânc în inimă, dar pe care poate nu ai reușit să le verbalizezi de mult timp. Iubire, compasiune, angajament. Astăzi există o energie care te sprijină să deschizi un nou capitol în relații, să clarifici intențiile și să întărești legăturile emoționale. Basan este un simbol al nașterii, al noilor începuturi și al transformării. Această nakshatra îți oferă curajul de a renunța la ce este vechi și de a da naștere noului. Astăzi pot ieși la suprafață teme precum o relație care intră într-o nouă etapă, o legătură care se aprofundează sau chiar formarea unei conexiuni complet noi. Este o zi bună pentru a-i spune persoanei dragi ce simți și pentru a face un pas înainte cu iubire. Totuși, dincolo de această fereastră blândă, energiile tulburi continuă să se agite la scară globală. Chiar dacă luna sprijină temele legate de iubire și relații la nivel individual, apropierea lui Jupiter de Soare îi slăbește influența în cer, fenomen numit astrologic Jupiter Ars. Un Jupiter Ars indică o restricționare a energiilor de ghidare, înțelepciune și expansiune. Asta înseamnă că cerul nu este tocmai favorabil pentru decizii mari sau obiective îndepărtate. În același timp, după o săptămână de tensiuni crescânde, este posibil ca astăzi să apară evenimente intense pe plan social sau politic în unele regiuni. Deși acestea s-ar putea să nu te afecteze direct, poți resimți un stres la nivelul conștiinței colective. De aceea, cel mai înțelept lucru pe care îl poți face astăzi este să rămâi centrată și să-ți concentrezi atenția asupra lucrurilor din jurul tău, asupra inimii tale și asupra celor dragi. 21 iunie este un prag al reînnoirii emoționale și al vindecării relaționale. Însă acest prag te pregătește și pentru energiile provocatoare ale săptămânii ce urmează, deoarece începând cu 22 iunie, cerul se va intensifica din nou și energiile vor deveni mai complexe. Așadar, azi fă loc iubirii, simplifică-ți inima și întoarce-te la ceea ce te aduce înapoi în centrul tău. Dacă folosești cu înțelepciune această scurtă pauză de răgaz, vei putea auzi mai clar ghidarea ta interioară în zilele agitate care urmează. După luna plină în Săgetător, semințele au început deja să încolțească. Nu te mira dacă idei acoperite de incertitudine, convingeri care cer claritate și emoții reprimate încep să iasă la suprafață. Una câte una. Acesta
este rezultatul firesc al unei purificări cosmice. Lunile pline scot mereu adevărul la iveală, iar de data aceasta, cerul a strălucit pentru a te ajuta să recunoști toate tiparele care nu ți aparțin. Săptămâna 15, 1-20 și 1 iunie a fost una de tranziție, impregnată de vibrațiile acestei luni pline. Evenimentele, conversațiile și frământările interioare trăite în această perioadă au încercat, de fapt, să te desprindă de vechiul tău eu. Timpul s-a accelerat și nu e o iluzie. Acum ești împinsă spre un punct de decizie. Nu mai poți ignora. Ești în plin proces de reconstrucție a realității tale. Nu te teme să încetinești ritmul, dar nu te opri. Această săptămână ți-a adus nu doar conștientizare, ci și un îndemn la acțiune. Sincronicitățile pe care le observi, impulsurile intuitive pe care le simți, simbolurile care nu-ți ies din minte, toate îți indică un singur lucru. Mută-te pe noua ta frecvență. Fie că este vorba de griji financiare, tensiuni relaționale sau dezechilibre interioare, ele sunt aici pentru a te alinia. Pentru că după luna plină în Săgetător, adevărul te strigă. Nu te mai poți ascunde. Până la finalul acestei săptămâni, întreabă-te ce anume ai realizat prin această experiență. Și poate o întrebare chiar mai profundă. Pe ce vreau să-mi concentrez acum atenția? Universul nu-ți mai șoptește, îți vorbește tare. Îl auzi? Dacă răspunsul tău este da, atunci următorul pas e clar. Aliniază-te, armonizează-te și acționează. Pentru că realitatea nu mai este cea de odinioară și acum este în mâinile tale. Ce ai de făcut este clar, nu opune rezistență, ci intră conștientă în acest flux. Atâta timp cât încerci să înțelegi limbajul Universului, mesajele lui vor deveni mai clare, mai frecvente și mai puternice. Dacă alegi să asculți ghidarea inimii tale în această săptămână, busola ta interioară te va conduce exact acolo unde trebuie să ajungi. Marile schimbări nu încep cu un strigăt, ci cu o revelație profundă. Și ești prea trează acum ca să te mai întorci la vechiul tău eu. Noua realitate te așteaptă. Dacă acest mesaj a trezit ceva în sufletul tău, nu este o coincidență. Erai pregătită să-l auzi. Universul îți șoptește, iar acum îl poți auzi. Dacă simți că ți-a vorbit direct sufletului, dă subscribe canalului pentru a primi în continuare mesaje care te susțin, te luminează și te ghidează pe drumul tău. Apasă abonare și activează clopoțelul pentru că fiecare mesaj ajunge exact când ai mai mare nevoie de el. Amintește-ți, cele mai mari schimbări încep în tăcere cu un oftat, o conștientizare, o alegere. Iar tu ai făcut o alegere chiar acum. Este timpul pentru noua frecvență, nu pentru vechiul tău, tu. Ne vedem pe următoarea linie temporală.